Ce faci acolo? Spune la mama. Faci salată de băf? Tăiem morcovii? Bravo! Bravo! Very good. Very good. Bravo! Bravo, mommy! Aí she always for you. Say hi, mommy. Ești ocupat? Ești ocupat, tare? Acolo fierbe supa. Fierbe supa. Întoarce asta, întoarce asta. Așa. Așa. Ia. Așa, bravo. Bravo, feliuțe mici, mici, mici. Good job. Îmi dai un kiss? Can I have a kiss? Aiden. Good job. Can I have a kiss, Mama? Baba. Aiden. Kiss. Thank you.